Bine ați revenit la mobilisimo.ro. Jocul se numește Soulcraft 2, este disponibil gratuit și îl testăm pe tableta Xiaomi Mi Pad. Dacă mi-amintesc bine, am testat primul Soulcraft în fază beta cu câțiva ani în urmă, pe o tableta Asus, și iată că acum a apărut și un nou joc, Soulcraft 2. E gratuit, este un fel de dungeon crawler hack and slash, vă alegeți personajul la început. Iată, puteți să adăugați și un nou înger după aceea, să vă logați în Google Plus și Facebook. Aici avem setările, putem să îmbunătățim grafica dacă vrem. Aici avem tot felul de recompense pentru diferite task-uri ale noastre. Aici cumpărăm bănuți cu bani reali. Iar aici avem parte de o loterie zilnică și putem să cumpărăm animale de companie pentru războinicul nostru. Aici cumpărăm poțiuni. Vedeți, este un joc foarte amplu când vine vorba de meniuri. Și aici cumpărăm boostere, tot pentru personaj și pentru atacuri. E bine, aici trecem deja la itemuri. Avem tot felul de săbii, cuțite, topoare, toporiști, lănci și altele, amulete, boots, armuri, căști, bijuterii și upgrade-uri pentru arme care costă foarte, foarte mult. Jocul are două monede de schimb, avem sufletele și banii, sunt în nivelul 6 deocamdată. Acesta este modul campanie, fie continuați misiunile single player, fie le faceți pe cele bonus, side quest, pentru a primi suflete în plus și aveți și multiplayer. Multiplayer este foarte interesant. Mi-a amintit puțin de Clash of Clans și Royal Revolt în ideea că nu doar alegem un jucător real ca și noi și-l atacăm, ci putem să ne și apărăm. Atunci când noi nu suntem la tabletă sau la telefon, putem fi atacați de inamici, astfel că ne putem pune unități de acest gen care să ne apere tabăra. Avem Leech, avem Grant, putem să-i upgradăm, putem să-i locuim și ei ne vor apăra tabăra împreună cu personajul nostru. Și acum putem să atacăm pe un jucător precum acesta, putem să provocăm la duel. Și cum se desfășoară bătălia cu acest personaj? Cam așa se desfășoară și cea din single player. Și jocul are și parte de bug-uri, după cum vedeți. Ok, până la urmă reușim să intrăm într-o bătălie și iată cum arată lupta. Avem un buton de atac pe care îl apăsăm continuu, sub formă de button mashing, dar iată și o abilitate specială care ne permite să ne rotim și să lovim inamici într-o serie. Avem și o lovitură specială, care nu numai că lovește inamicii, ci își induce într-un fel de stare de confuzie. Inamicii vor veni în valuri, de obicei 3, și la final apare și cât un boss. Iată, încă o poartă de acest gen pe care trebuie să o distrugem. Bătăliile în multiplayer se întâmplă exact la fel. Am luat și niște suflete. Am făcut și un combo. Căutăm și al treilea Hellgate. Observați grafica bine realizată a acestui joc și un personaj bine randat, seamănă cu acele action figures pe care lumea le poate cumpăra, un fel de Hellboy mai cu mușchi și cu aripi. O hartă destul de mare de explorat aici. În multiplayer lucrurile se întâmplă în felul următor. Avem atât minionii unui personaj real, ca și noi, cât și pe el, eroul, care arată cam ca al nostru, are aripi, are arme, unor mai bune decât ale noastre și abilități. Iată și un mod special Berserk, care ne face să atacăm. Și iată, s-a terminat și quest-ul. Mai trebuie să mai căutăm un Hellgate acum. Vă puteți rătăci pe unele dintre hărți. De obicei sunt hărți foarte mici și nivelele durează cam 2-3 minute. Acesta este o excepție. La final primiți suflete, bani și alte resurse. Faceți level up și puteți să vă continuați ascensiunea. Dacă vedem că viața se împuținează, vedeți aici avem un HP meter, de resupt mana meter. Putem să folosim o poțiune, cum am făcut eu acum. Jocul e destul de repetitiv, mai ales că este vorba despre button mashing. Lovim, lovim și iar lovim. Și iată, am terminat quest-ul. Avem și niște bucăți de dialog, care de obicei se repetă. Există și un mic taunt, un schimb de replici între personaje în multiplayer. Iată ce am obținut. Nu am făcut level up, dar am obținut o grămadă de resurse. Se salvează jocul și iată probleme cu login-ul, din păcate. Și inevitabile reclame pentru un joc gratuit. Ni se cere cont Mobile Bits. Între timp putem să ne uităm la personajul nostru, să mai cumpărăm poțiuni, să ne schimbăm armura sau itemurile de aici și de fiecare dată când ne convine ce vedem, putem să apăsăm pe Refresh și o nouă serie de itemuri va apărea,
unele cu oferte speciale, altele fiind foarte overpriced. Aici vedem statistica, cât țin aminte ce am lovit, ce abilități am folosit și alte lucruri de acest gen. Hai să mai încercăm o bătălie, cu mențiunea că mă aștept ca de această dată jocul să dea un quit, cum mi se întâmplă de obicei în ultima vreme. Soulcraft 2, League of Angels și quitul proverbial despre care vorbeam. El este cel care scade cel mai mult nota acestui joc. Ar fi foarte distractiv, mai ales că mi-a plăcut și primul Soulcraft. Avem bătălii repetitive, avem o grămadă de abilități și de itemuri. Avem un joc cu foarte mare potențial pe care îl rulăm pe tableta Xiaomi Mi Pad. Din păcate, faptul că este un joc glitchy și repetitiv îi duce nota la doar 7 din 10 la mobilissimo.ro și suntem destul de generoși în acest caz, pentru că un joc care tot iese din gameplay la fiecare misiune, ar fi meritat o notă mult mai mică, poate cu un patch se va rezolva, poate că este și vina procesorului Tegra, cine știe, în fine, Soulcraft 2 primește de la noi nota 7 din 10.